Salut tuturor, eu sunt Sari și bine v-am găsit la un episod. E bine, vreau să vă anunț că săptămâna viitoare să postez numai vloguri și numai vloguri. O să luăm o pauză de la jocuri pentru că o să încep live-urile cât de curând și o să aveți acolo foarte multe jocuri pe live. O să joc Fortnite și multe alte jocuri, poate jucăm și Fall Guys. Deci de-aia o să iau o pauză de la jocuri și o să săptămâna viitoare să postez numai vloguri. Deci dați acolo mare like, subscribe cu clopoțel activat. Să știți de ce o să postez numai vloguri, să nu mă întrebați de ce postez mai vloguri, de ce postez mai vloguri. Luăm o pauză de la jocuri și postez numai vloguri săptămâna viitoare, pentru că după aia mai sunt câteva zile și începem live-urile. Și o să jucăm acolo numai jocuri, tot fel de jocuri. Deci, da, eu iau acum o pauză de jocuri și postez mai vloguri, că e săptămâna viitoare, sau cam așa săptămâna viitoare, sau dacă nu, cam undeva pe acolo, o să începem live-urile. Deci dați acolo mai like, subscribe cu clopoțel activat, neapărat dați acolo subscribe, că săptămâna viitoare o să postez vloguri, poate faci și câteva farse, nu știu, vedem, dar poate faci câteva farse, vedem. Deci nu uitați de acolo să dați mare like, subscribe și ne vedem în continuare la vloguri și la farse, poate. Eu am fost Sali, așa, și o să scot și mărci de iarnă și de toamnă, o să scot multe mărciuri când ajung la calculatorul meu. Acum sunt plecat în vacanță, n-am calculator, n-am nimic, am decât telefonul. Și din moment ce ajung la calculator, o să începem live-urile, zi de zi live-uri, mărci noi și mult mai mișto. Ne auzim în curând. Să aveți o după amiază plăcută și ne auzim zilele astea. Pa, pa!